Apropierea sărbătorilor de iarnă, dar și faptul că magazinul a fost de curând aprovizionat, iar prețurile sunt mai mici, a făcut ca numărul celor care vin să cumpere de la magazinul de confiscări al Direcției Generale a Finanțelor Publice Gorj să crească foarte mult. Problema este că oamenii nu respectă orarul magazinului și la ușa instituției este un du-te vino continuu. În ultimul timp s-a simțit o afluență de clienți, deoarece a crescut și volumul de mărfuri confiscate, aceasta ca urmare a intensificării acțiunilor de control. Prin magazin se desfac produse industriale, îndeoseb textile, încălțăminte. Sunt și clienți care vin în afara orelor de program, dar îi așteptăm cu drag și nu este nicio problemă că stăm peste program. Oamenii spun că vin să cumpere de la magazinul finanțelor deoarece găsesc produse mai ieftine decât cele comercializate în magazine. Știați de mult de acest magazin? Da, e de mult. Numai că nu totdeauna nimerim. Și vă bucură că aveți ocazia să luați produse mai ieftine? Sau de ce veniți aici? A, și că sunt mai ieftine și oricum fiind confiscate, mă gândesc că sunt un pic mai la jumătate de preț față de ce îi găsim în oraș. Ce v-ar interesa să cumpărați? Ceva anume. Ați venit să vă uitați? Da. Veniți des să cumpărați de aici? Nu. Abia acum am aflat despre acest magazin. Sperați că veți găsi produse mai ieftine? Da. Din bunurile confiscate și scoase ulterior la vânzare în magazinul respectiv, bugetul statului s-a îmbogățit cu 130.000 de lei, în medie pe lună fiind vânzări de 20.000 de lei. Sunt clienții din oraș, dar și clienți din județ și chiar din afara județului, deoarece s-a făcut o publicitate masivă a magazinului prin mass media, fapt ce ne bucură foarte mult. La magazinul Direcției Generale a Finanțelor Publice Gorj, orice articol scos la vânzare este în medie mai ieftin cu cel puțin 20% în comparație cu valoarea aceluiași produs de pe piață.